Hai să vorbim despre bani. Cum se fac ei, cât de greu se fac și cine îi face. Să vă spun eu, noi, băieții deștepți, îi facem. Nu sunt băiețași de cartier și nici nu vreau să par. Când tu n-aveai nici fix în casă, eu vorbeam la celular. Ca să mă ridic un pic, făceam banii cu cărca. Dar m-am prins mai repede ca tine, acum îi fac cu mintea. Am dat un după tun, am hoteluri în Neptun. Vara când o arzi la mare, din Miami eu te sun să-mi faci raport cu vaporul din port. Tu dai ori tu popii. Adio, te las fără chestia ta mică de făcut copii. Când mă vezi în blu și în tricou, afară din birou, știu mai bine decât tine că nu dai doi bani pe mine. Dar așează-te la masa mea, hai la tratative și hai să vezi că nici doi bani nu mai rămân din tine. Nu eu, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu eu, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu eu, atunci cine? Dacă nu acum, atunci când? Dacă nu eu, atunci cine? Dacă nu acum, atunci când? Ok, acum să vorbim puțin despre femei. Despre cum vin ele, despre cum pleacă, cum miros ele banii și cât de ușor îi cheltuie dacă nu ești atent. Despre una, despre alta, dar toate acestea într-o ediție următoare. De ce toate fetele cu minți vor numai vagabonți? Să te țină strâns în brațe când gonești pe două roți. Exact așa, cum pisica blândă zgârie cel mai rău. Exact așa, femeia bună te bagă la bulou. Nu sunt supărat pe viață, ea nu mi-a făcut nimic. Dar pe tine, draga mea, te apostrofez un pic. Când eu stau și bag grătare în conacul de la țară, tu te dai pe lângă toți, te bagi cu toți în seamă. Mă lipesc de multe blonde, zici că sunt cromoplatini. Intru adânc la rădăcină, fiindcă am un stil de vin. La orice pe lumea asta aș putea să mă abțin, mai puțin la o femeie și la un pahar de vin. Dacă nu eu, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu eu, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu fiți, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu eu, atunci cine? Nimeni nu știe mai bine să facă banul ca mine. Dacă nu acum, atunci când? Înainte să mă cur, număr banii din contul meu. Dacă nu eu, atunci